Fiind student, ai o grămadă de probleme și tot ce-ți dorești uneori este doar o dimineață perfectă. Să-ți pregătești dușul și să te ascunzi de la toată lumea exterioară. Și îți pare o dimineață cu adevărat perfectă. Da, îți pare. Păi șamponul ți-a terminat în mai măs. Băga-mi-aș piciorul. Dar nu nimic, la prețul de puțin curaj și nepăsare, îți propunem șampunul vecinului. Da, acel șampun ce stă mereu plin și neatins. Toarnă de parcă ar fi ultimul duș ce vei face vreodată. Nu trebuie să înveți la facultatea de economie ca să înțelegi că șampunul vecinului este de 100% mai econom și practic. Cu nepăsarea treci marea. Băi, я походу еще дорогел дедуш. Вообще, куда я спал капу?